Salutare tuturor! Ne revedem la o nouă ședință de taekwondo. Taekwondo pentru acasă. Știți că încercăm să adaptăm tehnica în 2-3 pași, atât cât să putem executa fiecare acasă. Da? Acum și noi avem parchet pe jos. La fel vă spun, aveți grijă cu parchetul și cu gresia, să nu alunecați. Astăzi vom face ședința împreună cu Emma, colega voastră. Da? Noi vă salutăm toți. Salutare! Nu uitați, da? Să vă faceți orele de curs pentru școală. Vă rog, vă spun acum la început, pentru că la final poate uit. Da? Foarte important. Mai ales cei din clasa 8 și a 12, vă rog din suflet, puneți mâna și învățați. Bun. Astăzi o să lucrăm în frate de braț, un domn genunchii, stopul, o ieșire laterală în care să lucreze Doryochagi, Anurochagi, vom lucra Tichagi și totodată un element de hambo în genunchi. Da? Ce avem? Chinire. Bun, vom începe cu ușoară încălzire. Haideți. Ma, tul, se, ne, taso, taso, igo, edul, au, eu, și lateral. Haide, hana, tul, se, ne, taso, taso, igo, edul, au, eu. Foarte bine și ușor circular. Menținem privirea înainte, da? Menținem privirea înainte. Haide. Schimbă ușor. Și foarte bine. Presăm ușor lateral. Ușor. Da? Ușor. Și cealaltă parte. Foarte bine. Bun. Și rotim brațele în față. Haideți. Ce. Rotim. Și în spate. Schimbă. Haide. Și alternat în față. Și haide. Și în spate. Schimbă. Foarte bine. Una în față, una în spate. Și schimbă. Foarte bine, scutură brațele. Și aia scris la spate. Ha, tul, se, ne, relaxa, da? Te uiți după brațul care se duce în spate. Ha, tul, se, ne, tasul, iosul, edul, eu. Foarte bine. Rotim ușor bazinul. Și haide. Și schimbă. Haideți. Și ușor lateral. Hana, tul, se, ne. Și hana, tul, se, ne. Hana, tul, se, ne. Hana, tul, se, ne. Hana, tul, se, ne. Foarte bine. Rotim bazinul. Haideți. Și. Rotim. Schimbă sensul. Haide. Și. Bun. Și genunchi interior. Și rotim. Rotim. Schimbă. Și ușor, da? Și ușor schimbă glezna. Rotim bine glezna. Haide. Schimbă. Celălalt picior. Și. Bun. Haideți să vedem. Fandare în față. Și spatele drept, da, fandează. Și na. Tul. Se. Întinde bine. Ne. Taso. Yaso. Ilgo. Yodul.
Foarte bine. Toată data în spate. Da. Tracțiuni în spate. Haide. Și, jos. Ana. Tul. Se. Ne. Taso. Iaso. Igo. Yodu. Au. Yodu. Și schimbă. Haide. Și tata piciorul acolo mai față un pic. Așa. Și. Na. Tul. Se. Ne. Taso. Iaso. Ilgo. Yodu. Au. Eu. Foarte bine. Andare laterală. Haideți. Și. Mâinile pe genunchi. Mâine acolo, da? Na. Tul. Se. Ne. Taso. Iaso. Ilgo. Yodu. Au. Eu. Schimbă. Și. Na. Tul. Se. Ne. Taso. Iaso. Ilgo. Yodu. Au. Eu. Schimbăm. 10 mă rog și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Foarte bine. Luăm loc. Mai față puțin, te rog. Mulțumesc. Și ne plecăm. La fiecare antrenament trebuie să facem acest stretching, da? Este foarte, foarte important. Haideți. Și apăsăm, nu foarte tare, da? Știți, dar apăs totuși, da? Gradual. 1, 2, 3, 4, mențim cele întinse, da? 5, 6, 7, 8, 9, 10. Foarte bine, depărtăm foarte puțin și ambele brațe la un picior și 1, 2, 3, 4, haide, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Schimbăm celălalt picior. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Foarte bine, priză la ambele picioare. Și jos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Foarte bine, ușor susurașul. Haideți. Și relaxat. Și. Foarte bine. Și cu piciorul întins în față, celălalt anual la interior. Da? Și dau puțin lateral. Aplec în față. Și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Stai acolo, ușor, din nou. Și ușor extensia în spate. Ușor. Da. Foarte bine. În mijloc. Și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bun. Schimbăm ușor. Și în față. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bun. Ușor la spate. Ușor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Și în mijloc. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, haide, 8, 9, 10.
fiecare dintre față. Ușor, un picior peste celălalt. Și prin cu ambele mâini, știți, da, am calpa piciorului de jos. Haideți. Ram. Pâl. Se. Ne. Tasă. Iasă. Ilga. Ilu. Au. Eu. Stai acolo. Retrag. Da? Retrag piciorul în doi. Și apăs pe genunchi, ușor. Și ușor, da? Hai. Foarte bine. Și prin cu ambele mâini, calpa piciorului în față. Și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Foarte bine, schimbăm celălalt picior. Prindem cu ambele mâini, calpa piciorului stâng și 1, 2, 3, vârful sus, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ușor, armez și apăs pe genunchi. Ram, tul, se, ne, tasă, iasă, ilgo, ilu, au, eu. Și în față, prin și 1, 2, 3, 4, 5, haide, 6, 7, 8, 9, 10. Bun, din nou fluturașul. Și. Hai, fluturaș. Și. Foarte bine. Și un picior întins în față, celălalt rămas în spate. Hai, exact. Trag un pic în spate, genunchiul. Și în față. Ram, ul, se, ne, tasă, iasă, ilgă, iadul, au, eu. Și în mijloc. 1, 2, pieptul jos, da? Brațele întinse în față și știți, da? Tragem cu mâinile. Și. Haide, tragi cu mâinile. Și. Exact, stai acolo. Bun. Și revin ușor. Schimbăm celălalt picior. Hai. Ușor. Și în față, pe picior. Și aplecăm. Relaxat, da? Relaxat. Și haideți. Și foarte bine. Hai. Și stai acolo. Bun, revin ușor, în mijloc. Haide. Și haide, apăs, da? Apăs. Și tragi cu brațele. Exact. Haide. Foarte bine, revin ușor. Retrag. Am fluturașul. Haideți. Și. Hai. Haide. Bun. Ne ridicăm ușor în picioare. Rotim bazinul. Haideți. Și schimbăm. Și la fel genunchii. Haide. Și schimbăm. Și greznele. Haide. Schimbă. Foarte scuturăm. Bun. Am zis că vom începe cu lucrarea de braț, montul genunchi. Este o lovitură clasică de braț în taekwondo
și dacă este executată cu viteză, forță și unde trebuie, de regulă aduce punctul. Și să știți că nu este o lucră ușoară, ușor de încasat. Da? Dacă te-a prins prin inspirație să cam taie filmul, dacă e dată bine și, bineînțeles, unde trebuie. O să avem nevoie de paletă pentru lucru. Da? Haideți, vă rog, o las palețica. Țineți minte, mai ales copiii, da? Nu tragem de paletă așa, da? Nu trageți așa că se rupe. După aia nu mai dați. Da? Aveți grijă de el. Bun. Haideți să vedem. Vom începe cu brațul drept. Avem piciorul stâng în față, umărul drept în spate, da? Ușor. Ce mă interesează? Atenție, paletă. Conform regulamentului de taekwondo, lucrarea de braț este atribuită către zonei monto, da? De la bazin până la baza gâtului. De regulă, în zona aceasta a pieptului, da? Se execută lovitura, astfel că cel care ține paleta nu trebuie să o ții sus la nivelul capului, da? Pentru că după aceea intră ca și gest reflex, în urma la foarte mult lucru, lovitura se duce la nivel orgul și ori ești depunctat, Doamne ferește, în funcție de daunele care le are adversarul, poți fi chiar exclus din concurs. Da? Lucru care nu se dorește. După un antrenament îndelungat, să ajungi la competiție și să fii dat afară, chiar nu este ok. Bun. Deci, paleta menținută către zona de lucru. Da? În zona de lucru. În cazul nostru, la nivelul pieptului, da? La nivelul pieptului, ok? Și cu antebrațul țin contra, da? Deci nu țin paleta așa, și lovește, da? O dată și ori. Ce rugăminteam? Executăm și pivot în spate. Umărul se bagă în față, da? Umărul brațului care execută. Intră în față, da? Intră în față. Ok? Hai să vedem. Relaxat. Ușor. Stop. Timing, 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 timing și. Timing, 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 Iaso! Iaso! Io! Haide! Iaso! Foarte bine. Celălalt braț, încă 10, da? Mai încoace pe... Și 1, 2, 3, bagă umărul, da? Bagă umărul, bagă. Și votează, 5, 7, te gândi, timing, 8, 5, 9, 5, 10. Foarte bine, țin garda, din nou, da? Timing. Și din nou brațul drept, da? Și 3. Ține brațul, atenție, nu ridica brațul sus, da? Atenție! Dacă brațul tău a trecut de umăr în sus, este avertisment, da? E foarte important, Și întinde brațul, 2, și 3, haide, 4, 5, întinde brațul, 6, întinde, 7, întinde brațul, 8, 5, 9, 10, nu ridica brațul, a ridicat un pic brațul deasupra umărului, da? Nu trebuie să zâmbim, trebuie să facem problemă chestia asta, pentru că altfel ne luăm avertisment. Bun, brațul stâng, da? Haideți, timing. Și, așteaptă stimulul. Și, acolo. Și, acolo. Și, acolo. Și, acolo. Și, hop. Și, dublu. Foarte bine, și dăm brațele. Bun. Acum, vreau să facem schimbare de gardă, da? Schimbare de gardă și lucrări de braț. Vom începe cu piciorul drept în față, da?
De aici vei avea schimbare de gardă și lovitură de braț din spate. Da? Adică, schimb și lovitură din spate. Da? Bagă umărul, fă pivotul, da? Haideți să vedem. Piciorul drept în față, da? Vom avea schimb și lovitură, da? Împreună. Timing. Le facem în 2 timp, da? Voi spune, schimb, lovesc. Schimb, lovesc, da? Hai. Schimb, lovesc. Timing. Mai încoace, te rog. Și. Schimb, lovesc. Și tinde brațul, schimb, lovesc. Tinde brațul și vină mai încoace, mai, și schimbă, lovește. Și schimbă, lovește. Tinde brațul, te rog, schimbă, lovește. Și schimbă, lovește. Și schimbă, lovește. Stai bine pe picior, dar la schimbare, schimbă, lovește. Și schimbă, lovește. Bine? Schimbăm. Haideți. Stânga în față. Schimb garda. Da? Lovesc cu brațul stâng. Și mai încoace. Ușor. Schimbă. Lovește. Da? Revin. Și mai încoace. Schimbă. Lovește. Schimbă. Și schimbă. Lovește. Și schimbă, lovește. Da? Și timing. Schimbă, lovește. Ușor, da? Încă o dată. Schimbă, lovește. Întinde brațul, bagă umărul. Și stânga față. Schimbă, lovește. Și vino. Și schimbă, lovește. Și schimbă, lovește. Ce scutură brațele, picioarele. Ok. Acum vreau să lucrăm să lucrăm stopul. Da? Luăm piciorul din față. Da? L-am mai lucrat. Da? Vreau să lucrăm din nou. Și după aceea vom face și cu ușoara deplasare pe picior de sprijin. Da? Hai să vedem. Ușor. Când pun paleta, execută stopul, da? Ușor, împreună. Da? Genunchiul vreau un pic mai jos. 2, 3, și 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Schimbăm garda. Ușor, da? Și ușor. 9. Și direct pleacă, nu facem pas cu celălalt picior. Pleacă direct, da? 2. Și 3. Exact. Genunchi jos, 4. Și 5. Și 6. Și 7. 8. Haide, 9. 10. Foarte bine. Încă o dată, schimbă garda, drept în față. Ok? Bun. Din nou, dreapta. Și timing. Închide brațele. Lasă. Bun, schimbă. Și timing. Și haide. Lasă! Foarte bine. Și avem 10 pântări. Haideți. Știți, da? Primele 2 oase. Și la 10 atât. Și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Foarte bine. Bun. Am făcut stopul simplu din față. Acum, la fel din față, însă vreau ca să fac o ușoară deplasare pe piciorul de sprijin. Da? Ușor. Haideți să vedem
Despre ce vorba? Și toată. Da? Te duci ușor pe atac. Da? Haideți. Lucrăm întâi cu piciorul drept, da? Pregătim? Și trebuie să ai o distanță, cel care ține paleta, o distanță mai mare, da? Ca el să poată să facă această săritură către țintă. Să vedem. Timing. Lasă! Iasă! Foarte bine, schimbăm garda. Cealaltă picior. Și încă o dată. Dreapta, da? Haideți, pregătim. Palițica mea s-a ondulat, dar rezistă. Da? Haideți, stai mic. 1 și 2 și 3. Pune bine piciorul. 4 și 5 și 6. Genunchiul piciorul jos, da? 7. Exact. Și 8 și 9 și 10. Cealaltă parte. Stânga. Pregătim. Și 1 și 2. Haide. 3 și 4 și 5 și 6 și 7 și 8. Haide. 9 și 10. Bun. Serios. Bine. Scurăm brațele, picioarele. Bun. Am făcut stopul. Am zis că vreau să facem din nou Ticciali. Da? De ce? Pentru că este o lovitură foarte, foarte importantă și de bază, pot spune în taekwondo. Este folosită și pe atac și pe contră, dar cu pregătire pe contră. Totodată are o viteză și o forță, o viteză și de execuție și reacție foarte, foarte mare și forță, dacă este unde trebuie pus, de regulă adversarul îl va resimți. Da? Cu siguranță îl va resimți, chiar și prin vestă. Să nu credeți că la concurs, când ai vesta pe tine, îl vezi pe unul cu vestă, zici, aceea care vesta nu simte nimic. Ba da. Se simte chiar foarte tare. Bun. Dar aș vrea întâi să-l facem ușor. Da? Vom face pași mici. Da? Deci vom face pași mici, brațele pe noi, armez ușor piciorul, da? Și ating în spate. Pași mici și ating în spate. Nu vom face deplasări lungi, tocmai pentru că nu avem destul spațiu acasă. Haideți să vedem. Da? Stau în spatele celui care execută paleta. Nu țin sus, da? La nivelul bazinului. La nivelul bazinului. Ușor. Merg ușor. Un paletă. Întotdeauna ne uităm pe partea care execută. Da? Dacă în cazul nostru a executat cu piciorul drept, s-a uitat pe partea dreaptă. Execută cu piciorul stâng, se uită pe partea stângă. Regulă de bază asta, da? Să vedem. Bun, genunchi jos. Ușor. Exact. Și foarte bine, ne întoarcem încă o dată. Și sau ușor. Genunchi jos. Sul. Brațele pe noi. Se. Și. Da, ne întoarcem din nou. Și ușor, mers. Sau. Și genunchi jos. Și. Haide. Sau. Da, și. Încă o dată, te rog. Haide. Sau. Și genunchi jos. Și, genunchi jos. Da? Genunchi jos. Haide. Și încă o dată.
Dacă lovitura este executată cu călcâiul, să știți că este devastatoare. Credeți-mă, este devastatoare. Și. Haide. Și. Nu piciorul meu, da? Avem grijă. Cei care executați, nu vă accidentați țintașul, că după aia nu mai are ce să vă țineți. Bun. Acum, l-am făcut pași normali, ușor, da? Acum vreau să facem cu ușoară săritură. Da? Nu tare, ușor. Te rog. La fel, țintașul în spate și sar, da? Cu celălalt picior, față de, dacă execuți cu piciorul drept, sari ușor pe piciorul de sprijin pe stânga, da? Ușor. Brațele pe tine, exact. Celălalt picior. Exact. Ușor vreau. Da? Și foarte bine. Încă o dată. Și genunchi jos. Brațele pe tine. N-ai sărit. Făm săritura. Încă o dată. Și pregătim. Haide. Să știți, chiar și dacă aveți un spațiu mai mic decât avem noi aici, se poate lucra, te rog. Se poate face, da? Ai o ușoară deplasare pe loc. Pe loc. Pași mici pe loc și sari. 1, 2, 3, 4, da? Hai să încercăm. Pe loc. Ai mic, ușor. Exact. Sări, da? Sări. Exact. Sări. Exact. Ușor. Și. Exact. Și. Haide. Da? Și. Bun. Foarte bine. Scuturăm cearele. Și acum vreau că sunt convins că toți aveți în jurul vostru un scaun, o masă, un perete, ceva. Vom lucra ușor sprijiniți, da? Și ca și musculatură vom împinge ușor cu stopul pe cel care ține paleta. Dar nu trebuie să-i opun o rezistență foarte, foarte mare, da? Astfel încât el să poată să lucreze. Să vedem. Deci, te sprijin de perete. Paleta ușor împinit, ușor. Și de aici el împinge. Exact. Și încă o dată. Și. Exact. Și. Da, și. Împinge. Da. Și o să-i pun mai multă forță. Exact. Da? Și. Haideți. 10, da? Și. 1. Ușor, da? 2. Ușor. Și. 3. Exact. Și. 4. Și. 5. Haide. 6. Și. 7. Și. 8. Haide. Și. 9. Și. 10. Foarte bine. Lăsăm ușor piciorul jos. Schimbăm cealaltă parte. Da? Celălalt picior. O să-l țin un pic. Da? Să-i pun un pic de sprijin. Și. Da? Împing ușor. Și. 1. Și. 2. Și. 3. Și. 4. Și. 5. Și. 6. Nu, și. 7. Până strâns. Și. 8. Și. 9. Și încă una. 10. Foarte bine. A doua serie, te rog. Din nou. Haide. Și. Bun. Genunchiul ușor mai jos vreau. Dar nu mă interesează să lucrez eu ce acum. Da? Mă interesează mai mult musculatura pentru stop. Da? Să pot să lucrez. Acasă, în cazul nostru, nu prea are cum, decât așa. Da? Și. Hai. 1. Ușor, da? Și. 2. Și. 3. Ținem brațele cu noi. Da? Și. 4. Și. Haide. Împinge. 5.
Haide! 6! Împinge! 7! Și 8! Haide! Și 9! Și 10! Foarte bine, schimbăm celălalt picior. Și pregătim. Hai! Ușor, armez și împing. Și 1! Și 2! Și 3! Și 4! Haide! Și 5! Haide! 6! Și 7! Și 8! Și 9! Și ultima 10. Foarte bine, lăsăm ușor jos. Aveți 20 de secunde de pauză, o gură de apă, vă rog. Nu bem multă apă. Știți, da, o gură, două sunt suficiente. Pentru că nu avem o intensitate mare. Bun. Lăsăm paletica jos. Și avem abdomene, luăm loc. Da? Prinză. Da? Abdomen cu ridicare. Da? Îl țin bine de picior. Aici la fel, îi izolez bine crezna. O fixez bine. O ridic, da? Ha, și 1, și 2, țin bine de gambe, da? Și 3, haide, și 4, o să tragi un pic la tine, 5, haide, și 6, haide, și 7, foarte bine, și 8, și, haide, 9, foarte bine, și 10, foarte bine, mai aveți 10, și 1, foarte bine, știu că e greu statul acasă, 2, haideți, și 3, știu, haide, și 4, trage și împinge, și 5, haideți, și 6, haide, și 7, trage, și 8, foarte bine, mai avem 2, da? Și 9, haide, și ultima, și 10, foarte bine. Între brațele, picioarele. Ok? Așa. Am zis că facem și o ușoară, facem o ieșire laterală, după care să avem un element de hammer chirurgic. Și cred că în următoarea ședință, să văd dacă ajunge colegul meu, vom avea și Hoshin-sun. Da? Vom intra și în partea de autoapărare a taekwondoului, care, să știți, este o artă marțială foarte, foarte vastă. Nu este doar ceea ce vedem, doar partea sportivă. Nu. Este o artă marțială în adevăratul sens al cuvântului. Bun. Am zis că facem o ieșire laterală, scuze. Da? Avem nevoie de paletă. Ok? Bun. Ce mă interesează? Ușor vreau. Am făcut stopul adineaur. Ne vom folosi de el și la această ieșire. Vreau doar, atenție, schimbă gata, te rog. Exact. Fac o simulare de lovitură pe partea lui avansată, da? Și el va face un pas în față lateral, cu piciorul din spate, da? Atât. Un pas foarte mic, după care armează piciorul și execută stopul. Da? Revin ușor. Încă o dată. Ușor. Ridic ușor piciorul pentru stimul. Da? El și-a făcut pasul, ieșirea. După care stop. Da? Încă o dată, vă rog. Ușor. Stop. Exact. Ținem brațele pe noi. Și
Da? Închidem brațele. Ușor. Da? Yes. Și stop. Vreau ca genunchiul să fie poziționat mai jos în momentul impactului și ușor. Da? Genunchiul vreau mai jos. Da? Așa. Dacă genunchiul este sus, este înalt, poate să aibă blocul pus și să-ți ia punct pe dedesubt. Da? Și atunci mă închid mult mai ușor dacă am genunchiul jos și totodată mă folosesc mult mai ușor de picior dacă am pus stop să plece de jos mult mai repede pentru alte lovituri. Da? Haideți-vă. Mai încoace. Ușor. Voi da drumul la picior ca stimul. El va face pasul lateral și va executa stopul. Da? Brațele închise. Ușor. Stop. Exact. Genunchiul jos. Și încă o dată. Stop. Exact. Ușor. Stop. Și se. Și ușor. Și și. Lasă. Și. Iasă. Și. Ia. Și. Și. Ia. Schimbăm cealaltă parte. Stăm în gardă. Acum, stimul. Execut stimulul cu piciorul drept, da? El va face, el va face pasul lateral către față, da? Cu piciorul drept și va executa stopul cu piciorul stâng. Nu uităm să închidem brațele, prezinte-o, da? Ușor. 1, 2, exact. Și încă o dată, 2, da, și 3, da, și 4, bun, schimbăm partea asta, vreau? Exact. Și. 5, da. Este același lucru, da? Doar că am schimbat locul de lucru pentru a se putea vedea mai bine la cameră, da? Și 5, lasă! Iasă! Până! Haide! Se brațele! Haideți! Ok. La fel, am lucrat Ghiciani mai devreme. Acum vreau să revenim la el. Tot cu sprijin, da? Ne vom folosi de ce avem la mână. Scaun, masă, perete. Ambele mâini pe perete, în cazul nostru. Armez piciorul. Ușor, da? Mă uit pe partea care execut. În cazul ei, pe partea stângă, da? Se uită peste umărul stâng. Ușor. Armez înapoi, da? Vreau să lucrăm la început cu același picior. Vom avea 10 pe un picior, 10 pe un picior și după aceea vom alterna. Da? Haideți! 4, 6, 7, genunchi jos, 9, 10. Bun, schimbăm celălalt picior. Și 1, 2, 3, genunchi jos, 4, 5, 6, trage vârful către tine, 6, 7, 8, trage vârful către tine, 9, 10. Bun. Și acum alternăm stânga, dreapta, da? Hai să vedem. Ușor. 1, un jos, 2, 3, genunchi jos, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 și 1, 2, haide, 3, genunchi jos, 4, 5, 6, 7, nu te grăbi, 8, 9, 10. Bun, mulțumesc. Acum avem din nou 10 flotări, după care avem o serie nouă de abdomine.
Haideți, împreună, da? Și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Foarte bine. Hai să avem o serie nouă de abdomene, după care vom avea un exercițiu de prindere a piciorului și ușor sărături pe piciorul de jos, da? Acum. Ia loc. Așa, îl stai în partea asta. Pe spate, culmea pe spate, da? Prinde de drezne, picioarele sus. Ce rugăminte am? Picioarele să fie întinse. Da? Vârful întins. Așa, întins. Ții bine picioarele. Celălalt, cu ambele mâini, da? Aruncă picioarele în jos, dar schimbăm direcția de fiecare dată, da? Putem să o luăm circular, după stânga, după aceea înapoi de dreapta, da? Haideți, împreună. Și 1, 2, dacă vezi că are musculatură, da? Și o pune rezistență bine, atunci mărești și tu forța să poți să lucrezi abdomenul bine. Dreapta în geam. Și 1, 2, 3, 4, 5, îndreaptă picioarele, 6, 7, 8, 9, 10 și 1, 2, haide! 3, îndreaptă picioarele, 4, 5, îndreaptă, 6, 7, îndreaptă picioarele, 8, 9, haide! 10! Bun! Ok? Bine, să știți că e un exercițiu foarte, foarte bun și nu lucrează numai abdomenul, însă izolează și abdomenul bine, dar se lucrează inclusiv, credeți-mă, și musculatura spatelor. Bun. Am zis că avem un exercițiu ușor, da? Vom ține piciorul colegului și el ușoare sărituri la piciorul de jos, da? Să vedem. Prind în cazul nostru piciorul stâng îl vreau să fie foarte relaxat. Da? Deci nu îl ține el, îl țin eu. Ușor, nu îi ridic piciorul sus de tot, ușor, da? Și vreau ca cel care execută să arătă un iepuraș, da? Fără să pună călcâiul jos. Tu, cel care ții piciorul, vei face o ușoară deplasare în spate, dar nu tare. Da? Ușor, da? Pași mici. Haideți, împreună. Și, stai mic, și, stop. Și, exact, relaxat. Piciorul din față e relaxat, moale, foarte bine. Hai, și înapoi, mențin, și. Ușor, exact, ușor. Foarte bine. Hai. Ușor. Bun. Lăsăm ușor piciorul jos, celălalt picior. Da? Piciorul care e ridicat este relaxat. Și, hai. Și, relaxat. Hai. Și, și spate, și. Ușor. Pe vârf. Și. Stop. Lăsăm ușor jos piciorul. Din nou, celălalt picior. Haideți. Mai avem o serie, da? Și, stop. Haide. Și. Haide. Și. Sărituri mici, scurte, da? Scurte. Și înapoi. Și. Ușor, da? Ușor. Hai, nu te oprești. Bun. Ok. Celălalt picior. A doua serie. Și, stop. Hai. Sărituri mici, scurte. Și. Haide, scurt. Și înapoi, drag, și nu te opri, da? Ușor. Bun, foarte bine, mulțumesc, lăsăm piciorul jos. Mai avem un set de abdomene, bicege. Ce vreau este să vă luați palețica, te rog. Ia loc.
Și picioarele și brațele, în același timp, să atingă paleta. Da? Hai, împreună. Pregătit? Da, dar nu ținem paleta aici sus. Bine? Sau. 20. 1. 2. Haide! 3. Haide! 4. 5. Greu statul acasă. 6. Haide! 7. 8. Și 9. 10. Și am 10. 1. Haide! 2. Haide! 5. 4. De drumul! 6. 7. De drumul! De acolo! 8. De și 9. Și ultima! Sus! Ok? Lăsăm paleții la jos. Am spus că facem și un element de handball chirurgii și data viitoare, sper data viitoare să putem intra și în elementele de Hoshinsul. Este o lucrare foarte, foarte frumoasă, în cadrul căreia folosim și brațe, și picioare și absolut tot. Da? Acum, ciumii, după cum am spus, handball chirurgii luptă la o pas, da? Intră colegul în poziție, ori, mai în față, vă rog, în față, putea mai lungă. La semnalul meu, el face pas în față, cu bisochii și execută lovitură la nivel monton genunchi. Da? La semnalul meu. Ca idee, fac semnal. Ok? Monton genunchi. Foarte important este cel care execută contra, așa cum am mai spus, mulțumesc, înapoi, dar să-și regleze distanța. Poți să lucrezi cu un coleg mai înalt, mai scund, nu contează. Poți să faci. Ideea este ca tu să-ți adaptezi această distanță de lucru. Bun. Noi vom avea o retragere ușor, ciumii. O voi retrage cu postură Chuchum Sogi, blocaj. An. Blochez. Atenție! Mă întorc, tot Chuchum Sogi și în același timp voi prinde brațul, lovesc palmul, după care prind, da? Prind capul și voi secera. Atenție! În momentul în care secer, atenție la acest braț, da? Să nu îl țin fix colegului. Când se poate, rupe brațul, da? În momentul în care îl voi secera, voi da cu la acest braț. În cazul unui brațul drept, da? Îl țin cu brațul stâng. Stop. Bun? Deci, încă o dată. Foarte important, da? Când m-am întors, am prins brațul, este foarte important aici, în momentul în care îl secer, da? Într-o situație reale în stradă, sunt cu totul și cu totul alte lucruri, însă, în sală, trebuie întotdeauna să protejezi colegul. Foarte, foarte important. Da? Deci am prins, am lovit, fac cucii, întorc, fac priză, da? Și în momentul în care secer, dau drumul la acest braț, da? Ok? Bun. Eu vă mulțumesc pentru astăzi. Și eu și Emma, sperăm că v-a plăcut și ședința de astăzi. Vă rog mult, încercați să le lucrați, pentru că se pare că ușor, restricțiile se vor mai ridica și îmi doresc și cred că și voi vă doriți să ne revedem în sală, la mișcare, dar să știți că fiecare cu care am făcut în parte
Faptul că a stat acasă atât de mult, da? Pe fiecare ne-a afectat. Însă chiar dacă faci antrenament, nu este la fel ca cel de la sală. Da? Nu e la fel ardele, nici implicarea ta nu este aceeași. De asta spun, nu le rata cu fiecare parte, măcar fă-le, ușor, ușor, la relantiv, dar fă-le. Dacă nu faci nimic și te duci doar la pâine, o dată pe zi, 40 de metri dus, 40 de metri întors, e foarte grav. Deci, poți să lucrezi acasă dimineața, stretching, izometrie, 10 flotări pe zi, 10 abdomene pe zi, 10 genoflexiuni pe zi. Atât, doar atât, dar fără. Este foarte important pentru noi toți, da? Încă o dată, cei de-a 8-a, cei de-a 12-a, nu vreau să vă bat la cap, dar vă rog din tot sufletul, puneți mâna, învățați și dați absolut tot ce puteți la aceste teste. Noi vă mulțumim încă o dată, vă dorim multă sănătate și voie bună. Ce?